Eu sunt Ilia și astăzi voi face tutorial pentru actualizarea iOS 14 pentru iPhone. Ok, așa arată, așa mi-am făcut eu fundalul. Aici și aici. Aici nu am terminat, dar nu mai am aplicații ce să pun de aici. Da. Am nevoie de această aplicație, adică Widgetsmith de font și de scurtături. Vom intra mai întâi pe scurtături. Scurtăturile sunt pentru aceste imagini, gen să facem imaginile aplicației cum vrem noi. Ok. Prima dată trebuie să dăm pe acest plus. După aceea dăm adăugați o acțiune. După aceea dăm aici la scriptare. Dăm deschidere aplicație. După aceea dăm selectați. Și punem aici ce aplicație vrem. De exemplu, uite, o să-mi pun Roblox. Dăm pe aceste 3 puncte. După aceea dăm adăugați la ecranul principal. Apăsăm aici. Dăm alegeți o poză. Și această imagine am eu pentru Roblox. Puteți să tăiați cum să decupați, gen, să furați imaginea. Dăm alegeți. Și ne folosim de font pentru a scrie Roblox. Dăm adăugați. O să dăm ok. Anulați, salvați scurtătura. Punem și ceva aici. Și după cum vedeți, aici este Robloxul care tocmai l-am făcut, îl mai am o dată, dar... Și când încercăm să intrăm pe el, ne va duce fix în Roblox. Acum voi face tutorial pentru asta cu Widgetsmith. Dăm pe Widgetsmith. Da, după cum vedeți, eu am mai multe. Medium, intrăm la hashtag 6. După aceea dăm la foto. Choose photo. Uite, de exemplu, putem să punem această imagine. Dăm în jos și o avem aici. Ținem apăsat pur și simplu pe ceva, după care apăsăm pe acest plus din colț. Nu mai știu dacă aia era small sau... Da, era medium. Plus. Small, dăm pe medium, dăm adăugați, dăm ok, după care ditați și este hashtag 6. Haide. Vai. Uitați. 6. Vai, nu s-a pus. Nu știu de ce, dar niciodată nu mi se pune și trebuie să le iau pe toate la rând și... Ok, 5-ul meu este așa. O să dăm 2. Ok, nu este nici 2. Trebuie să pun, o să nimeresc. Nu este nici 1. 4. Ok, durează până o să-l nimeresc eu, dar mă rog. Da, așa se face. Și puneți mai multe. După care toate aplicațiile care le aveți, le mutați pe o altă filă sau până când mutați fila aia și faceți alte file în care să puneți aplicațiile pe noi. Pot să intru pe YouTube, mă duce în YouTube.
Da, te duce mai întâi prin scurțături și după aia prin YouTube, este ok și așa. Deci, cam acesta este tutorialul, sper că v-am ajutat, nu știu eu să explic chiar atât de bine. Sper că vom face, nu știu, 30 de like-uri. Cu voi a fost Delia. Nu uitați să vă abonați, să apăsați pe clopoțel, dați like, bineînțeles, și cam atât. Ne vedem data viitoare, pa!